Dacă te-ai simțit vreodată prea mult sau niciodată destul, dacă te-ai judecat mai aspru decât ar fi făcut oricine, dacă ai încercat să te repari când tot ce aveai nevoie era să fii ținut în brațe, atunci această rugăciune este pentru tine, nu ca să te schimbe, ci ca să-ți reamintească că ești demn de iubire, exact așa cum ești. Doamne, vin la Tine, nu cu măști, nu cu prefăcătorii, ci cu sufletul meu, așa cum este, purtând umbre, răni, întrebări, frici. Vin cu mine, în forma mea brută, ciobită pe alocuri, dar vie. Am învățat să port zâmbete care să ascundă durerea. Am învățat să tac când inima mea țipa. Am învățat să par bine când sufletul meu era frânt în colțuri nevăzute. Dar azi aleg altceva. Aleg să-mi las sufletul gol în fața Ta, să nu mai fug de mine, să nu mai ascund ce doare. Învăluie-mă cu blândețea Ta, nu ca să-mi ștergi umbrele, ci ca să le pot înțelege. Ajută-mă să văd că nu sunt un eșec pentru că simt rușine, teamă sau tristețe. Umbrele mele nu sunt dușmani, ci părți pierdute care tânjesc să fie văzute, înțelese, iertate, ținute de mână. Ajută-mă să nu le mai arunc în spate, să nu le mai alung cu dispreț, ci să le privesc cu ochi de mamă, cu răbdare, cu căldură, cu acceptare. Doamne, sunt ființă de lumină, dar sunt și ființă de noapte. Sunt vis și prăbușire, speranță și durere. Și în toată această dualitate, te rog, învață-mă să mă primesc cu iubire. Dacă mânia mă vizitează, să nu o alung, ci să o întreb ce mă doare. Dacă frica îmi bate în piept, să nu o înnăbuș, ci să o ascult. Ce vrei să-mi spui? Ce n-am îmbrățișat în mine? Adevărata vindecare începe atunci când mă opresc din a mă repara. Nu sunt o problemă care trebuie rezolvată, ci o ființă care vrea să fie ținută cu grijă. Dă-mi putere, Doamne, să fiu blând cu mine, să nu mă mai biciuiesc cu gânduri aspre, să nu mai judec pașii rătăciți, să nu mai cer să fiu mai mult, când de fapt ceea ce sunt e deja sacru. Când vine rușinea peste mine, fă-mă să-mi aduc aminte că am voie să greșesc. Când mă uit în oglindă și nu mă recunosc, șoptește-mi că și acel chip obosit merită iubire. Când cad, nu mă certa, ci întinde mâna și spune-mi: ai voie să te ridici. Încă o dată, încă o dată. Doamne, în această lume care cere perfecțiune, ajută-mă să aleg adevărul. Să spun, nu sunt perfect, dar sunt real, sunt întreg. Și în acest adevăr imperfect, dar sincer, să găsesc pace. Ajută-mă să nu mai aștept ca alții să mă accepte, până nu mă accept eu, pe mine, să nu mai tânjesc după aprobări exterioare, până nu învăț să mă aprob pe mine, în liniște, în fiecare zi. Tu m-ai creat întreg, nu doar în părțile mele frumoase, m-ai creat cu lumină și umbră, cu haos și liniște, cu vise mari și cu răni care sângerează, în tăcere. Și pentru toate acestea, nu mai vreau să lupt cu mine, ci să trăiesc cu mine, așa cum sunt. Îți încredințez toate imperfecțiunile mele, toate gândurile,
de care mi-e rușine, toate emoțiile interzise, toate amintirile de care fug. Nu ți le dau ca să le ștergi, ci ca să le binecuvântezi cu lumină și sens. Căci poate, Doamne, umbrele mele nu sunt greșeli, poate sunt lecții, porți spre profunzime, căi prin care sufletul meu învață să iubească mai adevărat. Doamne, acum că mi-am întâlnit umbrele, acum că le-am privit în ochi și le-am spus, te văd, te rog, ajută-mă să le transform, nu cu forță, nu cu grabă, ci cu răbdare și iubire. Sufletul meu e gata să crească, gata să nu mai rușineze de trecut, gata să învețe din greșeli, fără să se condamne, gata să se iubească fără dacă și fără doar când. Ajută-mă să devin aliatul meu, nu călăul meu interior, să fiu vocea care spune, ești suficient, atunci când totul în mine vrea să tacă, să fiu inima care iartă, când mintea vrea să-și amintească greșelile, iar și iar. Învață-mă, Doamne, să nu mai fie frică de cine sunt, să-mi port imperfecțiunile ca pe niște culori ale sufletului, să nu mai visez la versiuni idealizate de mine, ci să mă bucur de omul care sunt acum. Oprește-mi comparațiile, închide ușa dorinței de a fi ca ceilalți și deschide-mi ochii să văd unicitatea din mine ca pe o flacără divină, fie că arde tare, fie că abia pâlpâie. Știu acum, Doamne, că iubirea de sine nu e mândrie, nu e egoism, ci recunoștință pentru viața care Tu mi-ai dat-o. Iar dacă Tu m-ai iubit destul cât să mă creezi, atunci și eu pot învăța să mă iubesc destul cât să trăiesc în adevăr. Sunt mai mult decât durerile mele, mai mult decât greșelile făcute, mai mult decât părerile altora, mai mult decât rușinea care mi-a fost pusă pe umeri. Sunt un suflet în devenire și fiecare zi e o nouă alegere, să mă judec sau să mă susțin, să mă ascund sau să mă afirm, să mă abandonez sau să mă îmbrățișez. Aleg să fiu alături de mine, chiar și când greșesc, chiar și când nu văd lumina, chiar și când nu mai cred în mine. Tu ești în mine, Doamne, nu în idealul pe care încerc să-l ating, ci în realitatea pe care o trăiesc acum. Ești în zâmbetul meu timid, ești în lacrimile mele când nu mai pot, ești în respirația care spune, încă sunt aici. Și dacă sunt încă aici, înseamnă că mai am ceva de oferit, înseamnă că n-am terminat, că sunt încă pe drum, că inima mea, chiar obosită, încă bate pentru viață. Doamne, dă-mi curajul să fiu blând cu mine, chiar și când ceilalți nu sunt. Dă-mi înțelepciunea să știu că valoarea mea nu se măsoară în aplauze, ci în liniștea cu care pot adormi, știind că am fost sincer cu mine. Dă-mi răbdare, căci uneori sufletul crește încet. Dă-mi tărie, căci uneori rănile se redeschid. Dar mai ales, dă-mi iubire. Nu iubirea care așteaptă să fiu mai bun, ci iubirea care spune, ești demn, acum, aici, așa cum ești. Astăzi, aleg să nu mă mai resping. Aleg să fiu propriul meu spațiu, singur, să fiu casa în care mă pot întoarce când lumea e prea zgomotoasă. Aleg să mă privesc cu ochi de lumină, chiar și când norii mă înconjoară. Să-mi spun, te iert, chiar și când vocea din cap îmi șoptește, nu meriți. Aleg să merg mai departe, pas
cu pas, respirație cu respirație, fără să mă grăbesc, fără să mă mai dobor. Pentru că, Doamne, eu nu mai vreau să lupt cu mine, vreau să merg cu mine, să trăiesc împreună cu mine, să cresc împreună cu mine, să mă vindec împreună cu mine. Și când nu știu cum, când mi se pare că am uitat tot ce am învățat, șoptește-mi în inimă, tu ești iubit, chiar și acum, chiar și așa. Și dacă ai ajuns până aici, dacă ai simțit fiorul acestor cuvinte în inima ta, atunci îți spun, ești pe drumul tău. Un drum care nu cere perfecțiune, ci prezența. Nu cere grabă, ci autenticitate. Nu cere să te placi în fiecare clipă, ci să rămâi cu tine, chiar și când nu o faci. Ai voie să fii imperfect, ai voie să te rătăcești, ai voie să fii exact cum ești și să fii iubit. Și poate, începând de azi, nu vei mai fugi de umbrele tale, ci le vei îmbrățișa, iar în mijlocul lor vei descoperi că acolo a fost mereu lumina.